foarte fericiți. Vă salutăm, dragilor, de aici, de la noi, de la salon. Bună ziua! Uitați, suntem echipați amândoi, deja au venit vara și ne-am echipat cu tricourile astea de salon. Ia întoarce-te. Ia uite ce frumos, inscripționate tot. O să se vadă și la mine pe spate. Vrem să vă arătăm ceva, semn de apreciere și seriozitate pentru noi și pentru salonul nostru. Stați așa. Haideți că și noi suntem curioși să vedem cum arată. Hai, bine, deschide-l mai rapid să vedem ce e acolo. Chiar sunt curioasă să văd cum arată. Și vrem să mulțumim tuturor oamenilor care ne-au dat recenzii bune și frumoase. Și care au fost alături de noi până în prezent. De noi și care încă sunt. Gata, hai că nu mai am răbdare. Tu? Da. Nici eu. Ia uite. Hai, că i-am ambalat ca lume. Mamă. Mamă, ce mișto e. Mișto? Da. Ia. Pregătit? Da, hai. Mamă, ce frumos. Ia uite, certificat de reputație în afaceri. Acordat companiei Salon by LM, frizerie și manicură. Wow, Pentru ce că avem frumos. cele mai bune recenzii. Ce frumos. Și mai avem ceva. Ia. Ce mai avem? Mamă, dar asta e foarte greu. Pare că aici mai avem ceva. Dar nu știu cum să fac. Trebuie să-l scot. Mai avem ceva aici și vreau să-l deschid eu. Ia arată, cum arată? Ia, uite. Stai. Ta-da! Stai să dau zoom. Dar ce are acolo? Are Ia o uite ce folie frumos. ceva. Certificat de reputație în afaceri. E o cupă. Și uite, filmează. Wow! Uite, salon by LM, frizerie și manicură. Mamă, ce frumos. Foarte fain. Ce frumos. Dezlipește tot ăla. Trebuie să dezlipesc. Stai așa să-l dezlipesc. Ia uite. Hai. Ia uite. Și mai am una? A, doar acolo scrie, doar pe față scrie. Da, doar pe față, da, dar stai că mai am una. Credeam că scrie și acolo. Nu. Și gata. Uite ce fain e cu oglindă. E o fel de cupă. Dar uite ce fain e. Aici Foarte scrie fain. salon by LM, frizerie și manicură. Foarte fain. Yeah! Ce tare! Mamă, o să ne le punem aici în salonul nostru. Da. Uite ce frumoase sunt. Ia uitați ce frumos e și trofeul ăsta de aproape. Foarte fain. Și certificatul. Chiar sunt foarte faine. Suntem tare fericiți. Bravo nouă! Da. Yay! Suntem foarte, foarte fericiți pentru că ne-au călcat pragul numai oameni de calitate și Oameni buni! suntem foarte, foarte fericiți. Mulțumim mult tuturor care ați fost la noi la salon și v-au plăcut serviciile noastre și că ne-ați lăsat câte o recenzie bună pe internet și uite ce am primit. Pe Google, Pe Mero și am primit răsplata, să zic așa. Muncă și răsplată. După muncă și răsplată, așa. Acum ne gândim unde să le punem aici în salon. Hai. Eu deja m-am gândit. Bine, vrem să vă mai spunem câteva cuvinte acum de final. Urmăriți-vă visul, nu băgați în seamă stânga și dreapta, mergeți înainte și faceți treabă. Și nu renunțați niciodată la visele voastre. Așa. Nu băgați în seamă invidioși și frustrați pentru că ei nu o să facă nimic niciodată în viața asta. Corect. Așa. Vă pupăm, vă mulțumim tuturor și Și pentru toți haterii noștri vă pupăm. dacă avem vreodată ceva de demonstrat, nu o să demonstrăm nimănui decât nouă. Nouă. Așa. Vă pupăm și vă mulțumim pupăm. tuturor. Mulțumim! Pa, pa!